Dar Dumnezeule mare, ce frumos e și cântă păsărelele și uite-te ce priveliște este aici. Deci locul ăsta e superb, ne-am îndrăgostit. Căutăm drumul spre plajă și GPS-ul ne-a dus printr-un resort, ceea ce ne bucură, pentru că putem să vedem ce facilități mai există aici în zonă. Ai și piscină, fiind resort, ai și mic dejun și locație chiar pe plajă. Nu știam de ce sunt atât de mulți oameni aici în apă, dar se pare că sunt niște elefanți. Ce ai găsit bine aici? Copacul meu preferat, Care este acela? de cacao. Wow, dar uite ce frumos că sunt fructele exact aici, deci încă n-au fost culese. Mamă, tu ai văzut câte banane sunt aici? Deci n-am văzut în viața mea atât de multe. Alex! Da! Un șarpe! Aoleu, un șarpe a căzut din copac. Deci fix am trecut pe lângă, a căzut Stai ceva să din nu calc copac eu. și când Unde? m-am uitat, un șarpe, uite-l! Hai că a venit momentul să gust cel mai bun mango sticky rice din lume, conform review-urilor. Explorarea poate avea și anumite obstacole. Au, au! Mi-a dat cu capul. Ești bine? Plimbare foarte frumoasă pentru că e intim, așa suntem doar noi și natura asta spectaculoasă. E foarte, foarte pustie această insulă. Să mergi deasupra mangrovelor, asta n-am mai făcut-o. Am mers pe sub ele, am mers pe lângă ele, până și locurile astea care ar putea fi turistice, tot nu sunt. Jungla pe care o vedem mi se pare grandioasă. Peste tot e tot verde. Verde, verde, verde. E o zonă așa, fără fițe, sunt scaune din astea de lemn, toată lumea stă, se uită la apus, nu sunt șezlonguri sau beach bar-uri din alea cu pretenții. Ce avem aici este faimoasa supă caosoi. Supa asta e originară din nordul Thailandei, nu o găsești foarte des în alte zone. Salutare oameni buni și frumoși de pe insula Koh Chang. Astăzi o să vrem să mergem să explorăm această zonă superbă, să vedem ce plaje găsim aici, ce locuri spectaculoase, dar până atunci vreau să vă arăt în ce cameră superbă mi-am cazat, pentru că am schimbat vechea cazare cu una mai faină, în care avem un pat destul de mare, avem aici și un televizor, un mic loc unde să poți să spui bagajele, într-adevăr aici o altă zonă unde poți să depozitezi, ca un fel de raft acolo, un frigider, util să știți că poți să ții în el multe, baia destul de mare, ok, își face treaba, nu e cea mai spectaculoasă baie, trebuie să fim sinceri, însă spectacolul începe aici. Ia uitați-vă ce priveliște avem, oriunde întoarcem camera, 180 de grade, vedem marea. Uitați-vă ce minunăție este aici, iar acolo fix în față se va lăsa soarele și o să stăm la apus aici în fiecare seară, pentru că balconul este generos, acolo este și Yasmin care pregătește niște materiale faine pentru voi, deci avem și un loc unde putem să stăm acolo. La fel avem aici o mică bucătărioară nedotată, din păcate, adică noi ne gândeam că puteau și ei să pună un pic de veselă, un aragaș, ceva. Ai o chiuvetă și poți să tai niște fructe eventual, deci nu e atât de spectaculoasă această bucătărioară, dar după cum am spus-o, aici vrem să stăm, să bem un cocktail așa la apus, să lucrăm și să ne bucurăm de ceea ce am găsit aici. Cazarea aceasta este 155 de lei pe noapte și suntem foarte curioși să aflăm feedback-ul vostru. Cum vi se pare? Merită sau nu merită acest preț? Deocamdată ne închiriem scooter, se pare că e mare cerere. Nu am găsit Honda Click ce luam noi de obicei, am luat un no-name. Dar, mă rog, sperăm să nu ne raste pe dealurile de pe aici. Prețurile sunt destul de bune, sincer. 200 de bați pe zi. Ăla mai mare era 250. Astea sunt opțiunile și noi înainte am încercat la noi la recepție și nu mai aveau nimic, ca să vă dați seama. Deci e aglomerație pe insulă, deși nu se simte, n-ai zice. Nu te întâlnești așa cu oameni pe străzi, nu e trafic așa mare, dar totuși oamenii sunt pe undeva. Ne-am închiriat un scooter, iată-l este aici, gata de acțiune. Yasmin deja a setat ruta și hai să încălecăm pe oșa și să vedem ce descoperim astăzi.
Am făcut prima oprire și am ajuns deja la un viewpoint. Wow, dar începe să se vadă foarte, foarte, foarte frumos. Ce-mi place mie e Da? că, spre deosebire de alte viewpoint-uri, nu a trebuit să facem niciun efort ca să ajungem aici. Bine, cu scuterul am avut un mic stres dacă urcă, pentru că e un scuter mic, de tot vechi și suntem 2 persoane, dar în rest, uite și tu, ne-am parcat și suntem deja aici cu vederea asta. Da, Dumnezeule mare, Superb. ce frumos e și cântă păsărelele și uite-te ce priveliște este aici. Ah, ce tare! Uite, pe insula aia am citit că poți să ajungi cu caiacul. Vezi că sunt oameni care se duc cu caiacul încolo? îi văd în zare, da. Doamne, deci locul ăsta e superb. Dacă nu vă opriți direct în parcare și treceți puțin prin cafenea, o să găsiți o altă zonă în care se vede și mai mult jungla, se au păsărelele. N-am văzut maimuțe, ce-i drept, am înțeles că în general sunt, dar probabil când se aglomerează, poate le dau oamenii de mâncare, deși vă sfătuiesc să nu faceți asta. Am citit că sunt agresive. Ar fi fost interesant de văzut, dar oricum locul ăsta e de neratat. Deci, sincer, e primul loc pe care îl vedem așa, în afară de zonele în apropiere de cazarea noastră aici pe insulă și ne-am îndrăgostit. Uite-te cât de liniștită este apa, încât ai senzația că cerul se unește cu marea. Este incredibil de frumoasă această zi, destul de călduroasă, ce-i drept, dar super. Și aici se vede și jungla. Peste tot e junglă. Peste tot în jurul nostru. Aici o mică parcare. De ce civilizat? Ai și toalete acolo? E gratuită parcarea? gratuit, da, Cel asta- puțin pentru scuter, nu știu pentru Asta aveam și mașini. eu să spun. Mai rar, așa, viewpoint și gratuit, super. Am descoperit planta asta superbă în parcare și e ceva foarte interesant, adică are ca un fel de ghirlande așa, care sunt curgătoare. Eu am crezut că sunt fructe inițial, însă, surpriză maximă, sunt flori. Ia uitați-le și pe acele albe, flori care, uite, într-un final, după ce pică de aici, rămân așa ca un fel de pistil sau cum se numește. Da. Așa, niște pene, dar vezi că centrul rămâne acolo, ancorat în continuare, vezi? Uite ce interesant. Cine știe? Uite cum arată. Zici că e de balerina dansatoare, așa. Căutăm drumul spre plajă și GPS-ul ne-a dus printr-un resort. Ceea ce ne bucură, pentru că putem să vedem ce facilități mai există aici în zonă. Aici există o piscină mare a resortului, multe bungalouri cu grădinile astea superbe de care nu ne putem sătura. Toată insula este invadată de natură, de flori, de copaci. Din punctul meu de vedere, bungalourile sunt perfect integrate în tot acest mediu și îți creează și o stare de bine. Până la urmă, stai în cameră, dar vrei să stai și pe afară. Și când ai ieșit aici în grădină, zici că ești în paradis. Noi mergem pe aici și s-a născut o idee, să întrebăm cât costă o cazare în zonă, chiar o să mergem, că suntem curioși. Vezi ce frumos e și pe aici, ai podețul ăsta. Se Peștișori, face masaj pe plajă. masaj pe plajă. E foarte multă liniște pe insula asta. Auzi păsărelele, valurile și pe aici, pe acolo, câte o voce a unui om. Cam atât. Uite un pic, uite ceva. Îmi place că noi am ieșit de la resort, toată lumea crede că noi am ieșit de la noi, de la cazare, știi? Să ne aștepte oamenii și să spunem, da, vrem și noi un pina colada pe camera 204. Și ne-ar crede că am Da. ieșit așa sigur pe noi de acolo. Fețele ne ajută, avem și camera asta în mână, pare că suntem la locul potrivit. Nu facem din asta, dar voiam să vă arătăm puțin plaja. Hai să mergem mai încolo, că Hai aici să se termină. mergem. Fix Aici se termină. termină, da. Încolo e un pic de port, nu prea e așa interesant. Sperăm că auziți și valurile. Chiar scrieți-ne în comentarii dacă vă place să auziți valurile. Pentru că ne le putem elimina, dar de multe ori vrem să auziți tot ambientul de aici. Nu știam de ce sunt atât de mulți oameni aici în apă, dar se pare că sunt niște elefanți pe care poți să te urci, să faci poze cu treaba asta noi nu prea suntem de acord. Pentru că, din păcate, elefanții au și lanțuri pe ei și se vede că... Și sunt clar stresați pentru că atâta lume în jurul lor.
și se urcă câte doi odată ca să-și facă poze, mi se pare. Da, nu prea e ok, dar v-am spus Koh Chang, egal insula elefanților, din păcate o mare parte din elefanți au fost luați pentru asemenea activități. Noi vă arătăm ce se întâmplă, fiecare decide mai departe ce face. Și oamenii stau la coadă și, nu știu, sunt frumoși elefanții, nu pot să zic, Da, sunt foarte frumoși. am înțeles că au învățat să facă tricks-uri, vezi, ca să stea la poze cu trompa în sus, cu nu știu ce, dar Da, dar lanțurile sunt alea de pe niște gâtul ființe lor, frumoase și deștepte, dar nu ar Da. trebui să trăiască așa. așa este. Și dacă ar avea de ales, probabil ar fi în apă și poate ar fi cu oamenii, dar nu ar fi călăriți și înconjurați așa, e clar. Și pentru mine ar fi stresant să fie atâția oameni să-și facă poză cu mine. Da. Deci abuzul elefanților există. Noi vi le arătăm, v-am spus și vă spunem cumva și lucrurile din spate, pentru că da, la primul nivel ai putea să vezi toată treaba asta, să zici, wow, ce frumos, ce tare. Dar v-am spus, elefanții nu prea sunt făcuți să fie așa abuzați, mai ales cu lanțuri ținuți în condiții extreme. Da. Continuăm Poate, plimbarea. dacă vreți să vedeți elefanți, să căutați sanctuare. Dar și acolo să vedeți cum arată elefanții, dacă sunt tratați, dacă tratați bine, să nu fie bătuți. Că eu aici am citit că îi bat și cu bețele, adică e prea trist. Da. Plaja e frumoasă, plimbarea continuă și se vede că poți să mergi mult așa, adică aici este și zona din care se pot închiria acele caiace cu care să mergi pe insula de vis-a-vis. Și e foarte ofertant și pentru că ai multe zone unde poți să-ți pui prosopul, adică nu trebuie neapărat să-ți închiriezi un șezlong sau ceva Dar de nici nu genul văd ăsta. șezlongul. Da, era un pic la piscină în acel resort, însă venitul aici este liber, adică nimeni nu a întrebat nimic, poți să vii frumos, ai pus prosopul și te bucuri de această plajă absolut superbă. Vorba Iasminei, noi stăm aici pe prosop așa, dar oamenii care sunt cazați în aceste zone doar pleacă de pe șezlongul lor, au venit în apă și au făcut băița, s-au întors înapoi la cazare. Adică ai undeva la maxim 10 metri din locul în care dormi până în locul în care faci baie. Vreau și eu așa. La câți abonați? Mutăm La 50.000. la 50.000, deci mutăm promisiunea poșetei de firmă de la 100.000 la 50.000 cu o cazare de genul Nu, ăsta? poșeta rămâne la 100.000 și Da. cazarea asta la 50.000. Ok. Batem aici, deci oameni buni și frumoși, ajutați-ne să ne îndeplinim acest vis, pentru că evident îl împlinim alături de voi, când vă arătăm cum e cazarea și așa mai departe. Dați-ne și nouă un subscribe, un like, un comentariu dacă vă place ce facem aici și vă mulțumim din suflet. Ia zi, Ibre, ce ai aflat? Deci eu voiam să-l trimit pe Alex să întrebe cât e cazarea, dar am zis, hai mă, totuși să verificăm, poate e prea mult, adică dacă era 3.000, 4.000, mai vorbeam, mai luam în calcul, dar chiar și așa. Și am intrat pe net, deci ăsta e un resort de 3 stele, zice că e de 3 stele, imaginați-vă, și costă 10.000 de bați pe noapte. Bine, asta e family rooms, că nu mai au, deci nu mai au decât camera de familie. Și asta e pentru 4 persoane, adică 1.500 de lei pe noapte, deci vreo 300 de euro. Deci, nu. Mai bine acolo unde v-am dus Noi rămânem la 20-30 de euro, ăsta e bugetul nostru pe noapte. Cât stai aici pentru o noapte, mai stai 10 nopți pe insulă la noi. Nu merită mai bine să stai 10 nopți decât o noapte? Mai convins. Deci noi suntem pe principiu cantitate, nu calitate. Sau, mă rog, un echilibru, dar nici noi nu poți să zici că facem rabat de la calitate, dar preferăm să mai lăsăm puțin din așteptări și din standarde ca să putem să stăm mai mult timp. Asta e deviza noastră. Acum știți și cât costă. Dar dacă vreți să veniți aici, Merită. eu cred că sunt și puțin mai ieftine, poate la 7-8 mii, dar nu mi-arată acum pentru că e full. Am schimbat datele ca să vedem dacă sunt prețuri mai mici pentru camere de 2 persoane și într-adevăr am găsit cel mai ieftin la 4.300 Garden View, dar camerele sunt foarte, foarte simple, deci camerele sunt ceva de genul cum arată la noi, doar că ai și piscină, fiind resort, ai și mic dejun și locație chiar pe plajă. Dar oricum, încă o dată, pentru un sejur merită dacă stăm să ne gândim. Da, dacă ai 4 nopți aici, 4 nopți în Bangkok sau mai știu eu ce, da, normal. Dacă vrei să stai 2 luni, nu poți. Altă discuție.
Dacă tot avem scuterul, am ajuns în sudul extrem al insulei pentru a vizita această pădure de mangrove. Am parcat aici scuterul pentru 20 de bați, iar plimbarea va fi gratuită. Intrarea, în schimb, este păzită de această mică bestie care are și jucăria lângă. Cuțul! Cuțul a Uite adormit încă un un pic. cuțu. Mai e unul Doi acolo. cuțu. Amândoi sunt echipați de plajă Haideți! Hai sau de cuțu! pază. Ia uite ce activi sunt micuții. Doamne, somnorilă. Hai că poate ne jucăm cu ei la întoarcere. Da, vedem dacă îi găsim mai activi. Dar uite că e interesant, vezi că e făcut așa acest pod. Pentru că, da, grădina de mangrove presupune că vom merge prin niște zone care acum sunt inundate, iar mangrovele sunt de fapt aceste plante ale căror rădăcini stau de obicei în apă și în funcție de flux și reflux, apa va urca sau mai va coborî, da, de la acele rădăcini, dar niciodată nu o să fie prea multă apă, da, ca să moară. Și asta este mediul în care ele se dezvoltă cel mai bine, în mlaștină și în apă. Mangrovele sunt foarte interesante pentru că sunt singurele plante care pot trăi atât în apă dulce cât și în apă sărată și le putem vedea rădăcinile pe aici cum sunt, zici că sunt niște șerpi așa pe sub apă, să nu vă speriați, dar așa este modelul, da? Așa toată zona asta practic este invadată de rădăcinile mangrovelor. Iar peisajul este de-a dreptul paradisiac. Foarte multă liniște, în afară de mine nu se mai aude nimeni pe aici. Explorarea poate avea și anumite obstacole. O vedem acum pe Iasmin în acțiune. Bravo, bravo! Zici că ești Jane, nu? Așa era soția lui Tarzan? Totul. Da, dai totul la trecerea aceasta. Noi, unde am mai explorat grădini de mangrove, de obicei am mers cu o barcă așa și ne-am plimbat printre ele. E cam prima oară, nu? Am mai făcut așa vreodată, să mergem pe un Plimbare, nu. Dar vreau să spun că am văzut că e și un port, un mini-port de unde poți să iei tur cu barca, doar că e mai scump decât să vii aici să-ți parchezi scuterul să te plimbi și noi cu barca printre mangrove ne-am mai plimbat, dar dacă n-ați făcut asta, merită. Clar nu în zona asta, pentru că... Au! Era cu capul, nu? Nu am văzut. Ești bine? Da. Clar nu în zona asta, pentru că aici e nivelul de apă foarte jos și în plus sunt foarte multe, adică nu prea ai pe unde. Da, da. E mare desișul aici de vegetație și n-ai cum să te plimbi pe aici cu barca. Mamă, dar aveți grijă că eu m-am dat cu capul rău. Da, sunt cioturi din astea care te pot răni destul de serios. Am făcut cucui? Nu ai făcut cucui, însă dacă erai mai insistentă, puteai. Era posibil. Am rămas doar noi. Da, plimbare foarte frumoasă pentru că e intim, așa suntem doar noi și natura asta spectaculoasă pe care o putem vedea atât aici în prim plan, cât și în zare, dacă ne uităm în orizont. E foarte, foarte pustie această insulă și asta ne place enorm de mult, să putem să vedem atât de multă natură și să fie totul atât de intim. Până și locurile astea care ar putea fi turistice, tot nu sunt, adică, nu știu, e exact că trebuie de mare insula asta încât să nu ne întâlnim unii cu alții și să fie locuri aglomerate, dar are tot ce trebuie. Asta și vorbeam, adică e exact că trebuie dezvoltată. Exact. Asta dacă evident vă place și vă doriți să explorați o asemenea, să zicem, fața Thailandei, da? Pentru că dacă sunteți în căutare de magazine, shop, da, partea asta, suveniruri, discoteci, nebunii, aici nu le veți găsi. Dar dacă sunteți pe partea asta, cum ne place și nouă de explorare mai mult a naturii, este superb. Într-adevăr, uite, să ia și paiul ăsta de aici, că paiele din plastic egal mare, mare problemă pentru natură. Nu știu cine a lăsat pe aici, dar n-a făcut prea bine. Wow, cum arată zona asta, e incredibil. Pentru că sunt mangrovele astea foarte joase și ai impresia că ar fi iarbă înaltă, nu știu, deci e atât de crud verdele ăsta.
Vezi cum arată bine? Absolut. E greu de imaginat. Nu mă așteptam, sincer, la așa ceva. E foarte, foarte frumos. Mai ales că stai așa și mergi deasupra apei și cu toată verdeața asta. Da, exact. Să mergi deasupra mangrovelor, asta n-am mai făcut-o. Am mers Da, pe sub da. ele, am mers pe lângă ele, dar așa deasupra și să fie culoarea asta și atât de dese, încât parcă ar fi un gazon așa sub noi, nu știu, deci chiar e o senzație unică. Dar mare grijă Da. la găurile din Da, podea, sunt niște să zic găuri, așa. într-adevăr. Da, oricum jungla pe care o vedem iarăși în distanță acolo mi se pare grandioasă. Peste tot e tot verde, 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 verde. În această zonă aproape am ajuns la mare și se vede cum apa înaintează acum pentru că probabil că este fluxul și uitați cum se inundă toată zona asta. Deci este un întreg freamăt în apă. Noi ne-am uitat să vedem dacă găsim pești, crocodili sau, ați înțeles, alte viețuitoare. Din păcate n-am văzut nimic, doar natură, sau din fericire, zice Yasmin. Și deci acum o să ajungem la apa sărată, da, care alimentează toată această lagună și în care toată vegetația asta s-a dezvoltat atât de spectaculos. Mamă, ce mișto! Da, aici pădurea de mangrove chiar a devenit pădure, de unde mai devreme era totul atât de jos, ai văzut ce puiuți erau acolo, cred că n-aveau un metru înălțime. Aici se vede că sunt niște mangrove care au ceva vârstă, să zicem, ceva ani de au crescut atât de mari. Și uite, se vede marea. Da, da, și e bine că e umbră. Și cât de frumoase sunt rădăcinile astea așa peste tot aici. Spectaculos. Chiar suntem curioși să vedem cum se închide acest drum, cu ce peisaj și cum pontonul ăsta o să se termine în mare. Ia uite, ăsta este ideal pentru pescuit. Deci pescarul din mine vede aici așa o desfășurare cu vreo 2-3 lansete. Frumos, da, încolo e peștele la mare aici, că se vede câtă întinderea de apă este. Da, chiar este un loc minunat, foarte liniștit, super, recomandăm zona aceasta, ne place. După așa o explorare frumoasă ne-am oprit la Ronis, este un restaurant, pub, nici nu știu cum să mă exprim, foarte interesant. Plantație. Da, plantație, este chiar pe Fermă. șoseaua principală și te simți așa ca într-un film pentru că aici sunt o grămadă de Thank turiști you. care s-au oprit în același loc, cam singuri din toată pustietatea E foarte asta. recomandat locul, de aia ne-am oprit și noi, de fapt. Exact, am găsit chiar review-urile unui domn din România, părea a fi, care ne-a recomandat mango sticky rice, așa că domnul, cum nu scapă numele. Răzvan, nu mai știu. Domnul Răzvan, care a fost aici, dacă vede vlogul, să știe că am citit review-ul și ne vom lua inclusiv mango sticky rice. O să vedeți, este un desert specific din Thailanda și suntem foarte curioși să-l gustăm. Duceți la iubire aici. Eu mi-am luat nucă de cocos cu americano și cu bucăți de cocos. E coconut americano. Arată foarte bine. Da, pentru că domnul are plantații și de cocos și de alte fructe, înțelegi? Și de aia e atât de recomandat. Am văzut copac de durian, papaya, am mai văzut pe acolo calamansi, cred că e, sau lime. Și sigur are și copac de cacao. Vreau să mă duc după aia pe el prin Da, curte da. pe ei, sper să mă lase. Cred că Cu mă lasă. siguranță, cu siguranță. Am văzut și un mini banan, are multe aici în o gradă. Deci bem ceva, mâncăm ceva, imediat o să vină că am și comandat ceva de mâncare. Dar încă o dată, dacă aveți drum pe aici, pare ca fiind un loc chiar ok. Bun? Păi, super bun. Deci, ia gustă. Cât de fresh e. Doamne, chiar foarte bun. Sincer, nu mă așteptam să fie atât de Atât bun. de fresh, pentru că lumea a recomandat și nucile lui de cocos. Da, Și de-aia da. am zis că aveam poftă de cafea, dar ca să fie ceva specific local, mi-am luat și cu cocos. E incredibil Și apă de de bun. cocos proaspătă cu bucăți de cocos și cu americano. Și se simte foarte bine cocosul. Foarte, foarte fain. Ca să vedeți că și în Thailanda se utilizează îngrășământ natural, da? Deci sub acest copac care produce durianul, fructul acela foarte special,
M-a avertizat domnul Dei să am grijă că este îngrășământ natural de la un bivol, tot ceea ce vedeți aici. În cazul în care v-ați gândit ce este floarea aceasta foarte, foarte frumoasă, ea este floarea de banan. Uitați-vă cum bananele micuțe încep să se formeze aici. Deci acest bananier pare ca fiind unul foarte mic, e un puiuț, are undeva la 1,5 m înălțime, dar chiar și așa s-a străduit să scoată o floare și câteva mini banane. Ce ai găsit bine aici? Copacul meu preferat Care este acela? de cacao. Wow, dar uite ce frumos că sunt fructele exact aici, deci încă nu au fost culese. Bine, domnul a fost foarte amabil și a zis că dacă vrem putem să rupem unul să-l desfacem, dar din câte O să remarcăm... mai întreb o dată că sunt făcute, adică pe ăsta toți sunt făcuți. Da, Și mai are pe sus, am mai văzut unul nefăcut, Da. acolo unul verde, Dar nu sunt are prea prea micuțe. multe fructe. asta e problema, da. Ăsta a murit săracul, mâncat de furnici. Da, pare că aici a fost un atac brutal. Dar oricum are o livadă foarte complexă. Și cum arată purăiașul ăsta aici, laguna asta mică pe care a făcut-o, nu vine să cred. Ce curte frumoasă. Da, e o curte de adevărat spectaculoasă. Hei, are și copac de cafea. Da, ia. Deci aici să vii la restaurantul Roni, nu vii doar să mănânci. Chiar e o experiență, dar mai ales dacă n-ai mai văzut plante tropicale sau fructe. Aici e locul, uite, da. Și asta cred că într-adevăr. depinde de sezon. Odată vezi cacao, altă dată poate are durian, altă dată, știi, depinde. Da, păi uite, cafeaua încă e în floare, vezi, încă n-a scos fructele. Dar, într-adevăr, el aici face tot spectacolul acesta prin prisma copacilor pe care i-a pus în grădină și uite-te cât de diversi sunt, pentru că aici ai și jackfruit, uite jackfruitul cât de plin e. Îl vezi acolo sus? E plin jackfruitul. Are o grămadă de fructe, cred că sunt peste 30-40. Mamă, tu ai văzut câte banane sunt aici? Deci n-am văzut în viața mea atât de multe. Da, uite, e chiar un ciorchin foarte, foarte bine crescut. Și bananele sunt mari, se vede că e un soi de ăsta altoid, vezi, care face banane mari, seamănă cu alea pe care le găsești în comerț. Nu sunt alea micuțe, sălbatice, că mai sunt și alea care sunt degetul, așa. Nu prea ai ce să alegi din ele, dar ăsta e un soi, ia uitați-vă cât e mâna mea. Stați să nu cal prin vreo furnică roșie de aia să mă ciupească. Uitați-vă cât e mâna și cât e banana. Sunt chiar bune de tot. Și după cum puteți vedea, a pus aici o mică fântână, poți să stai și aici la masă. Foarte, foarte frumos. Alex! Da, Un șarpe! aoleu. A Ia, căzut din copac! un șarpe a căzut din copac. Deci fix când am trecut pe lângă, a Păi căzut stai să ceva nu din calc copac eu. și când Unde? m-am uitat, un șarpe, uite-l! Stai să-l văd, că nu-l văd. Uite-l, se uită la mine, Ce mic e. alertă, hai să Da. mergem, iubire. Stai mai bine că nu-ți face nimic. Dacă, ok, și dacă pica pe mine? Îmi Dacă făcea pica pe oare ceva? tine, era distracție. Haide Da, de aici. e un șerpișor, nu ăsta e bine de mănâncă furnici, nu e ceva foarte bine, periculos. hai. Dar e foarte frumos, să știi, Da, l-aș e lua superb, acasă. e superb. Ia-l pe tine. Hai. Șerpișor, hai că se mișcă, uite, să duce la treaba lui. Da, deci când ești în atât de multă natură, este evident că vei găsi și asemenea momente. Dar uitați-vă cât repede se mișcă, chiar se mișcă rapid. Uite, s-a dus organizat încolo. Ia uitați ce frumos aici a pus și o fântână. Un mic lac ce a construit aici omul frumos, cu niște măsuțe unde poți să stai să te relaxezi. Niște peștișori care, ia uitați, se cam bucură să mă vadă, probabil că de obicei primesc hrană. Da, se bucură foarte mult să fiu aici, lângă ei. Deci v-am zis, un loc chiar superb. Aș putea spune o oază de liniște, de natură și de animale, că ați văzut mai devreme, n-am putut să vedem prea multe. Aici am văzut și un șerpișor, am văzut și un peștișor. Vedem de toate în acest colț de rai. Foarte fain. Nu știu dacă voi avea voie, dar o să iau și eu vreo 2 globițe din astea așa și să le dau către peștișori. Ia. Ia uitați-i. Mamă, nimic n-am înțeles. Nici ei, nici eu. Au fost prea puține, clar. Au mâncat instant totul. Dar mă voi opri că știu că poate au și un program de masă. Opa, venim mâncarea între timp? Da, Dar ce bine arată. am și gustat puțin din ea, ca să fiu sigură că e ok pentru tine. Da, nu? Și e ok. E ok, da? Să dă acceptul. Chiar e foarte bună. Ce da. este mangostii direct, o porție Arată mare, bine. mare. Da. Și toată lumea spune că e cel mai bun din lume. Din lume? Da. Aoleu. Deci mă pune după aia să revin aici ca să pot să mănânc așa ceva?
Da? Sau îi cer rețeta lui Roni. Da, Roni care e super de treabă, e un personaj în sine. L-am întrebat despre șarpe și a zis că nu e nicio problemă, că mănâncă doar insecte și că n-are o travă. Da, ți-am zis. Nu era deloc impresionat, era... Nici o grijă, uite, domnul Roni e aici în spate. Snake, green snake. Very nice. Very good. Da, este un șarpe de treabă, a spus, să-l știe de când era mic. L-a crescut aici în ogradă. E șarpele ăla din, cum se numea desenul ăla animat? Din Zootopia. Da, da, da. E șarpele din Zootopia, avea Care doi era dinți foarte ăsta. prietenos. Da, era foarte, foarte de treabă. Hai să mâncăm, să vedem cum e mâncare. Ambientul chiar este perfect. Ne simțim foarte bine aici, avem și un cățel pe la picioarele noastre. Mâncarea cum e bine? Bună. Bună, deci domnul Roni ne-a recomandat ce a gătit soția astăzi, nu? Deci Da, noi venim am vrut zilei. altceva, dar a zis, eu am vrut pui cu usturoi și a zis, pui cu usturoi găsești peste tot. Dar soția mea face asta cu curry. Și adevărul că e bun. Chiar e bun. Chiar e foarte E diferit de ce am încercat. Nu e curry din ăla greu, așa păstos, e umed. Așa este. E un curry mai lejer, dar foarte gustos. De obicei, pasta asta de curry uneori e prea praf, se simte praful ăla ciudat în ea. Asta e mult mai lichid. Așa e. Chiar e bun. Iar porția... Noi ne-am luat o porție la doi oameni, că Iasminei nu prea era foame. Și plus că avem desertul uriaș. Exact. Dar porțiile sunt foarte, foarte generoase. Așa că înțelegem pe românii care au fost aici, îi salutăm cu drag dacă își amintesc de locul ăsta. 2024. Nu s-au schimbat lucrurile prea mult, ba chiar poate înspre bine. Vă putem garanta de asta de aici, la fața locului. Bun. Nu știu cum o cheamă pe soția domnului Roni, dar îi spunem că foarte bine, doamnă, foarte bine, porția. Hai că a venit momentul să gust cel mai bun mango sticky rice din lume, conform review-urilor. E bun. Deci, Îți place, nu? mango e super bun, nu e deloc ațos, se topește în gură. Orezul e plin de lapte de cocos și a fost lăsat așa, adică s-a făcut ca o budincă. Și în plus e plin de chestii din astea crocante, semințe prăjite, ceva de genul, care mie îmi plac super mult. Deci, e cam dintre cele mai bune. Hai că ai mâncat până acum, sincer, o grămadă de mango sticky rice la viața Da, ta, și ultimele pe care le-am mâncat chiar m-au dezamăgit, deci oricum standardele acum erau scăzute. Dar nu știu dacă e chiar cel mai bun, dar cu siguranță e printre cele mai bune. Și porția e foarte, foarte mare. Super bun. Omul crește aici totul, mango, nuca de cocos, nu m-aș mira să crească și sticky rice-ul. Deci e tot organic și delicios. Mă bucur din suflet. Ia să că-ți place. gustul că ăsta e desertul tău preferat. Da. Ia să vedem aici cum este acest mango sticky rice, că Iasmin l-a tot lăudat, dar sunt și eu curios să văd cum va fi. De fapt, tu ești din juriul Masterchef, că tu chiar ești Da. mare fan de desertul ăsta. Da, orezul e bun, e lipicios. Este făcut suficient cât să nu se zdrobească prea mult, dar nici să fie prea tare. Mamă, dar ce? O jurizare completă Da, dau da. aici. Dai Acele cuțitul bobițe sau nu? prăjite, da. Acele bobițe prăjite sunt exact cât trebuie, pentru că am mai mâncat unele de sărau lucrurile dentare. exact. Și erau probleme. Dar ia cu mango și cu orez, Și dragoste. acum facem, ce? da. Trebuie să faci combinația lingura completă. perfectă. Exact, lingura perfectă. Ia să o vedem aici că se alcătuiește acum. Lingura perfectă înseamnă să iei toate ingredientele deodată. Ia să vedem. Da, E bun? Dai cuțitul sau lingura? eu dau furculița. Hai să o împlir găgea. Nu stă. Adevărul e că e foarte bun, pentru că a avut și acel lapte de cocos care a fost absorbit de acest orez glutinos și porția de mango este mare. Deci, din partea E un ta, mango întreg imens, adică gândește-te cât de mare a fost mango, că Da. e cât farfuria asta. da, Deci a fost un mango întreg, foarte mare, care oricum e destul de scump, deci de-aia a fost puțin mai scump decât în alte locuri aici. Nota mea e 9.5, dar din cauza că a adus mango sticky rice înainte de felul principal și până am mâncat noi puiul, s-a absorbit tot laptele și mie mi-ar plăcut să fie puțin mai umed, să zic așa.
Altfel e super bună. Bun, deci dacă veniți aici, solicitați să vă aducă mango sticky rice după ce ați mâncat. Da. Am scris și noi aici gândurile noastre. O să-l rugăm pe domnul Roni să ne agațe pe undeva, nu știu dacă ne lasă să-l punem noi. Ideea e că dacă găsiți acest mesaj aici, să ne trimiteți și nouă o poză. Să știm că ați recepționat mesajul și că ați fost aici. Aici este Roni. Yeah. Romania here. Say hello to Romania. Hello, Romania. Romania. Yes. Thank you, Welcome Roni. to Kochang. Thank you. Very good food, very good food. atmosphere. See you again. See you. Thank you very much. Cap în cap. Super de treabă, domnul Roni. Aici nota a făcut 330 de bați. Un preț corect, am putea spune, și atmosfera ați văzut că este una chiar deosebită, adică dacă aveți drum pe zonă, vă recomandăm de suflet să veniți aici. Dacă mai găsiți anunțul nostru acolo, să ne spuneți și noi. Doamne, deci uitați-vă ce copac am găsit. Efectiv sunt ca niște crizanteme uriașe. Le-am văzut căzute așa pe jos și a trebuit neapărat să oprim. Deci copacul ăsta are 3 frunzulițe, în rest pare uscat, dar e plin de flori din astea uriașe și uitați-vă ce covor lasă pe jos. Da, uite aici înflorește una. Doamne, ce superbități! Și cad așa pe aici, nimănui nu-i pasă. Eu m-am oprit să iau câteva, mi-aș face un buchet. Păcat că sunt foarte scurte, dar totuși. Ați mai văzut așa ceva? Asta e buchetul. Totul se întâmplă aici, în fața unei benzinării super locale. Doamne, deci câte flori, ce frumusețe! E super și de acolo să știi că este o plantație de dragon fruit. Da, Nu da, sunt da. cactus și aia de pare că sunt așa la întâmplare, nu, ai o plantație de dragon fruit. Wow, ce frumos! Mamă, cum arată jungla pe aici, cât de densă e și deja e noapte când intri. Ia uite-te cum începe să pice lumina. Ce aici, bine, vedem pe aici maimuțe, șerpi sau alte animăluțe. Uite-te, știu cât de tigri, ai vrea? Da. Foarte, foarte. Da. Stai să țin de asta mai ușor, că-ți fac creierii pe aici. Mamă, ce copaci înalți pe aici! Da, și ce frumos miroase. Pe aici sunt ceva resorturi din astea în care îți dai seama că vezi jungla sub tine. Wow. Și în jos marea. Mamă, cum e curba asta de la urcare, oare mai putem urca pe aici, bine? Sperăm că da, dar trebuie să fim atenți la mașini pentru că iau viraj, uite-te că e contrasens cumva, vezi? E foarte periculos acest viraj. E viraj de rally aici. Uite-te și tu, ac de păr super strâns. Da, deci la venire când urcăm, îi dăm așa cu... Te rog eu să nu mă lași pe jos pe aici. Uite cum se vede în față, ia uite-te și tu puțin. Mai ții minte când m-ai lăsat în Costa Rica pe jos? Da. Să urc mare deal, te rog. Mamă, ce abrupt e tot. Da, spectaculoasă insula, chiar spectaculoasă. Baftă. Hai că a fost drumul bun. Acum suntem Hop. prin nisip. Ține-te bine. GPS-ul ne zicea de mult că am ajuns, dar evident că nu era informația corectă. Nu ești sigur că mergem cu scuterul, că fai de cap. Iubirea, nu vreau să mă jurez Ține-te bine, genunchii. ține-te pe aici. Ține-te bine că avem din ăsta de off-road, avem KTM. Da. Deci eu nu vreau să mă julesc. Da. Măi, bine, tu crezi că te-am adus aici să faci buba? Ia Hai uite. de mine cum arată drumul ăsta. Păi, da, aici e un drum dedicat cunoscătorilor. Da, exact. Păi am văzut că mulți lăsaseră scuterul la intrare, dar... Nu, iubire, tu ești aici cu pilotul profesionist, ia uite. Mă, dar zici că am ajuns la pădure, nu știu. La vama veche camping, în pădure.
Uite ce frumos! Aici mi-ai spus tu că este zona backpackerilor, Da. deci doar cunoscătorii vin aici. Și deja începe să-mi placă, să știi. Pare că sunt multe scutere. Mamă, ce nisip! Hai că e bine, am ajuns. Plaja asta la care am ajuns se numește Lonely Beach și din ce am înțeles eu e cunoscută ca fiind plaja backpackerilor. Cred că sunt hosteluri sau ceva aici, nu știu, nu ne-am interesat, dar am înțeles că e cumva cea mai animată zonă. Parcă mă interesează niște de cazări aici și lumea spunea că nu prea poți dormi, că e agitație, deci nu știm ce se întâmplă seara. Văd că sunt foarte multe baruri și lumea stă și se uită la apus, de zici că e spectacol. Poate prindem și un fire show, habar n-am. Ar trebui că e weekend. Există potențial. Da. Adică se vede că cei care sunt acum la apus, mai târziu cred că se transformă. Dar îmi place că, adică e o zonă așa, no fuss, să zic, e fără fițe, sunt scaune din astea de lemn, toată lumea stă, se uită la apus, nu sunt șezlonguri sau beach bar-uri din alea cu pretenții. E atmosfera chiar relaxată, dar nu mă așteptam să fie atâta lume. Adică așa este, da. Eu am zis că se transformă după ce apune soarele, în sensul în care mai bem ceva, mai așa, se transformă într-un loc de party așa, nebun. Cam Vama Veche, cum v-am spus, cam așa simt atmosfera. Dar plaja, într-adevăr, nu e cea mai frumoasă, tot la noi zic că e cea mai frumoasă. Da, și nu e atât de lată, e destul de intimă, dar cred că din cauza asta se și simte mai aglomerată. Adică am ajuns aici și când am văzut atâția oameni pe scaune, ieri și astăzi pe unde am mai fost, n-am văzut atâta adunare de oameni. Da, e mai îngustă, să știi, mai micuță. Dar am venit aici să ne bucurăm de un apus, o să stăm puțin să ne uităm că joacă niște oameni frisbee, acolo am văzut în zare. Noi suntem foarte pasionați de frisbee. Și acolo joacă, deci cred că e sportul de pe plaja asta, știi? Da, clar. Hai să ne și noi, să stăm puțin pe un scaun, să ne uităm la apus și să vedem cine mai rezervă ziua de astăzi. Am decis să ne așezăm la acest bar, Mimo Beach Bar. Mi-a plăcut foarte mult așa, atmosfera, vibe-ul, muzica. Uite, sunt și acolo sus niște locuri unde poți să stai așa și sunt niște oameni care pare că au niște subiecte despre viață, așa, din câte gesticulează. Au și happy hour. 99 este mojito-ul. Și încă se simte așa atmosfera din timpul zilei, care acum l-a pus parcă te îmbie așa la relaxare. Și cred eu că aici, dacă se supără băieții mai tare și dau în sculele astea, sigur, poate să pună și de o petrecere. Sunt și câteva anunțuri pe aici de ce se întâmplă la nivel de evenimente. Boxele sunt mari, locuri pe unde să poți să mai stai. Uite, aici stație de amplificare cu pupitru, cu tot ce trebuie. Barul e acolo. Da, e un bar exact așa cum ți-l poți dori. Ia uitați-o pe micuța sirenă. A mers să încerce apa și este atât de mică apa încât merge Iasmin de vreo 20 de minute până la genunchi, așa. Să sperăm că i-a plăcut băița. Ia uite și un cățel care te însoțește. Cuții! S-a lăsat seara și am decis să venim să mâncăm ceva la un restaurant destul de tradițional. Iar aici Iasmin a văzut în meniul zilei ceva foarte, foarte interesant pentru noi, ca soi. Hai să vedem cum va fi aici servit, pentru că este dish-ul nostru preferat. With chicken. Yes, Chicken, deja ai comandat? Nu știu, but I look a little more. Yes. Thank you very much.
Ce avem aici este faimoasa supă caosoi pe care Iasmin a comandat-o. O să vă povestească imediat mai multe despre ea. Iar aici avem spring rolls, adică pachetele de primăvară pregătite prin prăjire sunt acestea, că pot fi și naturale. Deci un pic de... Da, adică fără să fie pregătite termic. Supa asta e originară din nordul Thailandei. Nu o găsești foarte des în alte zone. În Chiang Mai și în Chiang Rai, mai precis, acolo e teoretic cea mai bună. Dar de fiecare dată când o vedem în meniu o încercăm pentru că e delicioasă. Curry-ul e picant și e pe bază de cocos. Înăuntru are noodles fierți și la exterior are acești noodles prăjiți, ceea ce e foarte interesant. Adică nu mai vezi la alt curry chestia asta și de fapt din ce știu eu de prin Thailanda e cam singurul curry care se face cu noodles cu ou. Iar în interior se poate face cu pui, vită, porc. Noi am luat cu pui. Mamă, dar ăsta e plin de pui. Wow, da, arată bine. Și mai vine cu murături. Apropo, să încercați să puneți murături în ciorbă dacă vă place ciorba acrită, e o variantă super bună. Și cu ceapă și lime. Chiar Dar arată foarte atenție, bine. că poate să fie picantă. Atenție că poate să dea dependență de fapt ce e acolo. Mamă, ce picant e! Oh my god! Și nu te avertizează. Te pocnești, a? Bine, nu ne era teamă pentru că mâncăm picant, dar în multe locuri te întreabă spicy sau non-spicy. Aici n-a zis nimic, dar citisem în review-uri că e picant, dar nu mă așteptam să fie Da? așa. E dur așa? Ia că m-ai făcut curios. Ia, Foarte dă-și picant. Dar e foarte cremoasă zeama asta, deci nu e ca o supă, chiar e un curry gros așa. M-ai făcut chiar curios să văd cât de picant. Ai grijă. Ia. Foarte. O, da. Este. Noroc Mamă, că dăm și cu spring rolls. așa este și simți așa cum pe de o parte te unge pe gât pentru că are acel lapte de cocos, dar pe de alta e un punch așa de mirodenii foarte, foarte dur, dar îmi place. E bun. Și cât Iasmin se va răsfăța cu această supă delicioasă, eu o să merg pe varianta aceasta de spring rolls, da? Deci pachetele de primăvară. Aici nu ar trebui să fie neapărat ceva complicat, ar trebui să fie în interior cu legume. Da, e foarte bun că legumele sunt așa gătite și chiar un pic picante, parcă ar fi așa un fel de mâncărică în interior. Nu e, cum să vă zic eu, nu sunt legumele chiar așa proaspete, negătite. Le parcă au fost gătite un pic înainte și chiar foarte delicios. Dar voiam să zic, tu vezi cât pui avem noi în asta, avem 2 copane de pui și pe lângă astea 2 copane am mai pus și carne tăiată. Wow. Deci uite de câtă carne e și câți tăieții, adică din punctul meu de vedere porția asta e pentru 2 persoane. Adică la noi în România o supă nu e atât de mare. Clar ar fi putut fi pentru 2 persoane, cu atâția tăieții e foarte consistentă. Da, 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 absolut. Am gustat și eu mai devreme din caosoi și e senzațional de bun, mai ales că am descoperit și niște dulceață de ardei iute în interior. Iar cu ceapa asta așa și cu toate ingredientele astea, cu toată partea asta așa picantă, mi se pare că e pe departe cam cel mai bun lucru pe care l-am mâncat aici în Thailanda, dar și cel mai picant, iau dezvolat. Iasmin e în suferință în timp ce mănâncă. Vine la pachet cu un pic de nădușeală, efectiv te încinge. Dar e bun, e bun. Iar aici la pachetele de primăvară, sosul acela parcă avea așa un pic de gust de mere, nu ți s-a părut? Da. Foarte interesant, un sos dulce, acrișor, dar mai mult dulce. Și ceva fermecător. A venit și nota de plată, este 200 de bați, ceea ce înseamnă undeva cam la vreo 28 de lei aproximativ, un preț foarte bun pentru ceea ce am mâncat aici și chiar vă recomandăm acest restaurant, o să vă lăsăm linkul de Google Maps în descriere. Acestea fiind spuse, oameni buni și frumoși, sperăm că din suflet că v-ați simțit bine astăzi alături de noi, vrem să vă salutăm cu mare bucurie, nu uitați să lăsați și nou un like, un subscribe, un comentariu, un hype și ne vedem cu mare drag în următorul episod. Numai bine! Ceau, ceau! Pa!